Slăvit și binecuvântat să fie Împăratul nostru Iisus Hristos, medicul nostru special și suprem. Domnul medic special face vizite în spital, vrea să treacă prin salon pe la fiecare om, îmbrăcat în alb veșmânt, el e medicul cel sfânt, că din anii tinereții el mi-a lungit firul vieții, îmbrăcat în alb veșmânt, el e medicul cel sfânt, că din anii tinereții el mi-a lungit firul vieții. Slavă ți-o, Tată Ceresc! Mulțumesc, Doamne Iisuse, că mi-ai prelungit firul vieții, m-ai salvat de la moarte, Tată iubit cer, și m-ai readus la viață, să-ți vestesc bunătatea ta, să te laud și să te glorific o veșnicie întreagă. Tu ce ești în suferință și ai slăbit în credință, tu te ridică-n sus în numele lui Iisus, îmbrăcat în alb veșmânt, el e medicul cel sfânt, că din anii tinereții el mi-a lungit firul vieții, îmbrăcat în alb veșmânt, el e medicul cel sfânt, că din anii tinereții el mi-a lungit firul vieții. Atinge-te, Tată Ceresc, de fiecare bolnav care strigă în durere și în suferință la tine, Tată, pe un pat de spital. El are nume de slavă și vindecă orice boală, unde vede rana grea, pune undele pe ea, îmbrăcat în alb veșmânt, el e medicul cel sfânt, că din anii tinereții el mi-a lungit firul vieții, îmbrăcat în
anii tinereții, El mi-a lungit firul vieții. Doamne, ai un nume sfânt, sus în cer și pe pământ, din înaltul cerului, vezi necazul omului. Îmbrăcat în alb veșmânt, El e medicul cel sfânt. Că din anii tinereții, El mi-a lungit firul vieții. Îmbrăcat în alb veșmânt, El e medicul cel sfânt. Că din anii tinereții, El mi-a lungit